de condus. Degetorul este blocat. Este decât unul. Și de șofer. Și acum șoferul minune, cel mai bun șofer din România. Conducere dublă, simultană. Cu mâna. Urmă este privizorul drept, deoarece dergătorul este... Băi, să plătească rată să vorbești rată. Aici, Amir. Salut! Gazul și farmacașă. Ploaia. Dacia. Temus care conduce prin vizorul drept. Singurul! Asta mă pierd, dar posibil!